Bună, bine ați venit sau ați revenit la mine pe canal. Pentru astăzi avem un clip cu totul și cu totul special, pentru că astăzi vreau să vă prezint o campanie cu noul persil. Eu am primit aceste produse spre testare de la cei de la Bastor. Ei au mai multe campanii interesante. De-a lungul timpului eu am mai participat la o campanie cu Purina One, cu mâncare pentru pisicuțe, și pot să spun că am rămas profund impresionată de calitatea produselor. De asemenea, cea care s-a bucurat într-adevăr cel mai mult a fost pisicuța mea, unde am văzut chiar rezultate și mi-a plăcut foarte mult să colaborez cu ei. Așa că am ales să continui, să spun așa, colaborarea cu niște produse de la Persil. Ei mi-au trimis mie zilele trecute aceste produse, încă nu am apucat să le încerc, dar voi ține la curent cu asta pe contul meu de Instagram, așa că mergeți repede acolo și urmăriți-mă. Așadar, vă spuneam că ei mi-au trimis o cutiuță foarte frumoasă în care avem niște produse. Prima dată avem acest detergent Persil lichid, apoi avem aceste capsule de detergent și, din câte am înțeles, acesta ar trebui să fie un cadou. Este o sticlă din aceasta gradată, foarte folositoare, abia aștept să o folosesc și mă bucur mult de ea. Iar pe lângă aceste produse, ei mi-au mai trimis și foarte multe mostre, sunt 10 pentru că le-am numărat, și aceste mostre trebuie să le împart cu prietenii, cu familia, cu colegii, astfel încât să împărtășim păreri despre noua gamă lansată. Să vă spun puțin despre ce este vorba. A fost lansat un nou detergent de la Persil, după cum vă spuneam. Așa arată pliantul de prezentare. Acest detergent este conceput pentru îndepărtarea mirosurilor neplăcute, astfel încât este foarte prietenos cu hainele sportivilor, cu hainele celor care practică anumite activități sportive și nu numai. Acesta având în plus o tehnologie nouă de neutralizare a mirosurilor neplăcute. Trebuie să vă citesc puțin să vedem ce spun ei despre noul Persil. Descoperă curățenia Persil. Fie că este vorba de o zi lungă la birou sau de o oră de efort susținut la sala de fitness, în aer liber sau acasă, ziua de astăzi poate fi un adevărat test de anduranță pentru prospețimea hainelor noastre. Mirosurile de transpirație sunt o problemă neplăcută pentru foarte mulți dintre noi atunci când vine vorba de îmbrăcăminte. Îți prezentăm soluția perfectă pentru prospețime de lungă durată. Persil împotriva mirosurilor neplăcute. Noul Persil combate o varietate de mirosuri neplăcute prin noua sa tehnologie de neutralizare a mirosurilor. Prin această inovație, chiar și cele mai intense și persistente mirosuri neplăcute sunt neutralizate în timpul spălării și dispar complet când hainele sunt purtate. Desigur, avem mult mai multe informații, dar v-am spus, mi-aș dori tare mult să fiți alături de mine pe Instagram, pentru că acolo voi face niște postări mai detaliate în care vă voi prezenta produsele pe rând. Văd că aici avem și conținutul kitului, dacă vedeți voi acolo. Kitul ar trebui să conțină această cutiuță cu capsule, această sticluță gradată, o sticlă de detergent lichid și ar mai fi trebuit să fie și un baton de cereale, însă eu nu l-am primit, nu știu exact care este motivul. Din ce mai văzusem la celelalte persoane, la fel, au primit și acest baton de cereale, dar nu știu, probabil al meu s-a pierdut pe undeva pe drum. Așadar, noua gamă de detergent lichid, cât și capsule, promite îndepărtarea mirosurilor neplăcute, promite întreținerea țesăturilor. El spune că protejează țesăturile și oferă o strălucire de lungă durată. V-am spus, abia aștept să pun în folosință acest detergent și să vedem cum este. Deși să știți că eu folosesc dintotdeauna Persil, atât eu cât și familia mea, noi suntem fani ai acestui detergent. De asta m-am bucurat și foarte mult atunci când cei de la Bastor mi-au confirmat participarea în această campanie și abia aștept să vedem cum este. O să vă țin și pe voi la curent. Să vă arăt puțin aceste pernuțe, sunt foarte interesante, de asemenea și cutia se deschide într-un mod foarte interesant, trebuie să apăsăm așa și imediat se deschide. Aceste pernuțe arată cam așa, de fapt sunt niște discuri care, vedeți și voi, au 4 culori. Nu am mai văzut până acum un detergent care să aibă 4 culori.
Aceste discuri se dizolvă în momentul în care le pui în mașina de spălat împreună cu rufele. Și de asemenea, un lucru interesant pe care l-am văzut eu aici, cutia este făcută din 92% plastic reciclat, așa că este un lucru foarte bun pentru lumea în care trăim și tot ce se întâmplă. Aici sunt 11 discuri, cât pentru 11 spălări. Și la fel scrie pe cutie că se pot utiliza între 20 și 60 de grade, adică atât la o spălare cu apă rece, cât și o spălare cu apă fierbinte. Pe spatele acestui flyer scrie o chestie foarte interesantă care mi-a atras atenția încă de când am desfăcut cutia, și anume, fii activă în campanie și noi te premiem. Rămâi în formă, continuă să fii activă, chiar dacă acum stai mai mult acasă, fă exerciții de fitness sau plimbări în aer liber, la munte sau în natură, fără grija mirosurilor neplăcute de transpirație. Persil împotriva mirosurilor neplăcute te ajută să-ți împrospătezi hainele și să elimini chiar și petele de transpirație. Iar dacă îndeplinești toate cerințele campaniei, ai șansa de a câștiga unul dintre cele 3 vouchere pentru echipament sportiv în valoare de 400 de lei fiecare. Este o provocare foarte interesantă, mi s-a părut incitantă încă de când am văzut prima oară acest flyer și cu siguranță o să urmăresc toți pașii campaniei și să vedem, poate am norocul să câștig și unul dintre cele 3 vouchere. Așadar, să tragem niște concluzii. Avem aici kitul pe care l-am primit de la Bastor cu noul persil care este împotriva mirosurilor neplăcute. Abia aștept să îl încerc, după cum v-am mai spus, și o să vă țin la curent cu părerea mea despre el în continuare pe profilul meu de Instagram. Și abia aștept să împart și aceste mostre împreună cu aceste flyere prietenilor mei și cunoscuților. Le mulțumesc foarte mult celor de la Bastor împreună cu Persil și toți colaboratorii acestei campanii. Le mulțumesc foarte mult că mi-au trimis această cutiuță cu atâtea surprize. O să le folosesc cu mare, mare drag. Abia aștept, poate mai colaborăm și în alte campanii și o să vă mai arăt și alte lucruri drăguțe aici la mine pe canal. Cam atât cu videoclipul de astăzi. Vă mulțumesc foarte mult celor care ați stat până la final. Noi ne revedem data viitoare la un nou videoclip și până atunci v-am pupat! Pa, pa!